Vine, vine primăvara. Și dacă vine, care e problema ta? Nu e nicio problemă, nu știu care e problema ta, zici. Nu trebuia să tragi, trebuia să-i lași rapid, își mergea. I-am văzut, gata, să mergem la bătaie, taceți din gură. Oricum nu trec de aici. Așa că, tu, sucula. Nu, bă, nu vă luați knock. Și-a luat-o! Nu luați knock. Bun, GT, bravo, vezi că pică înapoi GT dacă îl mai împingi odată. Aoleu. Dacă mă urcă. Bine. Cât ai dat knock-uri? 2, 3, mi se pare că. Dă-i cu automata. Mamă! În viață. Ăla îmi trage Uite-le. pe jos, pe burtă. Eu o să încerc să mă duc mai sus, ai înțeles? Ca să nu mă știi. Eu da, unul mi-am dat acum. Vezi că ia mașina și pleacă. Pleacă cu mașina. I need attachments. Bă, tu ai grenade.